Foarte multă lume mă întreabă diferența dintre metabolizarea carbohidratului și metabolizarea grăsimii din timpul antrenamentelor. Mai exact, ce tip de efort să facă pentru a consuma cât mai multe grăsimi. Aceste procese se întâmplă în corpul nostru când folosim două sisteme, sistemul aerob și anaerob. Mai întâi trebuie să înțelegem metabolizarea adenozinului trifosfat, ca și prescurtare ATP, sau cum este creată energia în corpul nostru, după care pot să vă ofer explicații cum și când arde în carbohidratul sau grăsimea din corpul nostru. ATP-ul este o nucleozidă trifosforilată. Poftim? Bun, hai să simplificăm. ATP-ul este printre cele mai fine particule de energie care hrănește corpul nostru. Deocamdată o să rămânem simplu la această descriere pentru a nu lungi discuția. ATP-ul este folosit ca energie în orice acțiune, chiar și a mentală. Sunt două tipuri de acțiune sau efort fizic, anaerob și aerob, care sunt două tipuri unice de a crea ATP. Primul tip de efort fizic despre care o să vă vorbesc o să fie cel aerob. El apare în situația în care corpul nostru are destul oxigen pentru a crea energie. Rezultatul utilizării energiei prin sistemul aerob este dioxidul de carbon și apa. De aceea, în momentul în care facem efort fizic, expirăm dioxid de carbon, particule mici de apă, pe lângă perspirație și transpirație. Metabolismul aerob are o parte bună și una mai puțin bună. Partea bună este un sistem foarte eficient. Partea proastă, în schimb, este destul de lent. De ce sistem eficient? Pentru că poate consuma și carbohidratul și grăsimea și proteinele ca și energie. Este lent pentru că nu poate crea destulă energie în unele situații precum sprintul și ridicarea greutăților. Adică în unele momente oxigenul din circulație nu este de ajuns pentru a face față cererii pe care corpul nostru o are pentru a crea energie. Și de aceea avem un alt sistem de energie pe nume metabolism anaerob. Aici glucoza se utilizează puțin diferit, adică glucoza este transformată din nou în acid piruvic, doar că de acum nu mai este trimis în mitocondrie, ci este direcționat către citoplasmă. Acolo piruvatul se amestecă prin diferite reacții chimice și formează acidul lactic. Când sprintezi sau te antrenezi cu greutăți, nu apare incapacitatea de a respira, ci mai degrabă apare incapacitatea mușchiului de a produce mișcarea. Când nu mai poți împinge sau nu mai poți alerga pentru că te dor foarte tare picioarele. Problema cu sistemul aerob este că suntem limitați de acea secreție de acid lactic. Simți asta în momentul în care, exact cum v-am povestit mai devreme, ridici greutăți, după o vreme mușchiul începe să cedeze și nu mai poate produce mișcarea. Spre exemplu, sunt activități care folosesc ambele tipuri de sisteme. Mersul pe bicicletă. Predominant folosim sistemul aerob, în momentul în care mergem drept. Poți susține ritmul și pulsul este ușor crescut. Ajungi la o pantă și trebuie să urci. Atunci, corpul trece pe sistem anaerob. Atunci corpul intră în așa numită stare de datorie de oxigen, deoarece până atunci corpul a reușit să producă energie folosind grăsimi, proteine și carbohidrați pentru că avea timp să combine oxigenul cu aceste trei elemente. Dar de îndată ce începi să urci, crește nevoia de oxigen și în cele din urmă apare datoria de oxigen. Atunci corpul începe să utilizeze carbohidratul în exces pentru a putea converti cât mai rapid ATP-ul, doar carbohidrat, nu grăsimi și nu proteine. Acum să revenim la începuturi și atunci când mai utilizăm noi grăsimile până la urmă? Păi mergem cu atenție asupra primului sistem pe care vi l-am explicat. Doar el poate să consume și grăsimi. Nu putem folosi grăsimi în timpul antrenamentului intens sau cel cu greutăți, oricât ne-am străduit noi să o facem. Probabil pentru unii dintre voi aceste noțiuni vor fi baza înțelegerii metabolismului carbohidraților și a grăsimii, ceea ce este destul de important. Următoarea temă din următorul video o să continue pe această temă, adică ce tip de antrenament mai exact trebuie să facem pentru a avea cel mai bun rezultate, slăbirea și creșterea în masă musculară. Dacă ți-a plăcut acest video și dorești să vezi și altele cu subiecte asemănătoare, apasă butonul subscribe. Pe curând!